A rupt această bucată din... Asta este problema. Acest rulment. Salutare! În acest videoclip încercăm să reparăm o freză la un tractoraș. Problema este următoarea. A rupt această bucată din plăcuța asta, astfel. A curs totul din grup. Asta este problema. Am desfăcut cele 4 șuruburi. Am pus aici un prosop. Se pare că avem un pinion cu o șaibă în capăt, da? O să defacem șuruburile de la Planetara, da? Pentru că o să vreau să dau grupul în partea cealaltă, să nu desfac acolo unde este lanțul. O să vreau să-l scot așa, în stânga. Bun, am desfăcut cele 6 șuruburi de la grup. Am desfăcut și pe cele din spate de acolo. Acum o să încerc să dau grupul, să-l dau în față, să pot să-mi fac puțin loc ca să pot să scot axul acesta principal afară. Bun, am scos afară și acum eu o să pot să scot foarte ușor acest ax. Scoatem acest ax. Pac. Am scos axul. Aici are un semering care o să trebuiască și acesta schimbat. Deci analizând mai bine problema, vedem aici o uzură foarte mare pe acest rulment și faptul că această siguranță a ieșit de pe acest canal. Deci a ieșit de pe acest canal această siguranță și a putut să se miște axial acest ax. Oricum rulmentul are o uzură foarte mare, se simte cum agață, deci în poziția asta agață aici. Bun, am cumpărat piesele necesare. Eu deja, acesta este rulmentul conic. Deja am băgat cămașa. Ca să bag cămașa pe această flanșă am încălzit super bine această zonă și apoi cămașa a intrat foarte ușor pentru că este fontă, se dilată foarte repede. Rulmentul vine aici, da, ia uitați. Bun. Rulmenții de la SKF. Pardon, acesta a fost rulmentul de la SKF. Și rulmentul cel de-al doilea din față, ia uitați, datorită faptului că s-a rupt acea siguranță, a venit și a frecat în roata dințată care angrenează Planetara, care este angrenată de de pinionul conic de aici. Acesta este rulmentul, acum o să trebuiască să-l băgăm pe ax. Rulmentul, după cum vedeți, ia uitați, deci este atât de încins încât pur și simplu a intrat aici. Foarte simplu. Acum să lăsăm să se răcească. Gata. Avem și rulmentul afară. Cum vedeți, l-am rușit foarte rău. O să curăț acum acest pinion și o să bag rulmentul acesta. Deci am revenit cu un nou videoclip, am luat toate piesele, am curățat foarte bine carcasa grupului, foarte bine zonele astea. Am curățat și aceste tablițe. Acum axul nu mai are deloc joc. Deci jocul s-a eliminat, am pus niște siguranțe, unele mai groase, da? Și care mă ajută foarte mult. Rulmenții noi, după cum se vede. O să-i tanșăm cu mastic și o să băgăm în grup ulei T90. Am curățat și coroana. Acum se și vede uzura pe care a făcut-o rulmentul. Nu este ceva grav, adică nici nu afectează. Am băgat axul. Am montat grupul. Am pus și șuruburile aici. Șuruburi noi. L-auziți cum se mișcă, da? Și haideți să vă arăt și în spate. Impecabil. Am pus și capacul jos, acum o să urmeze să le strângem. De strâns, cam așa arată, o să vopsesc un pic capacul acesta. Și acum să vedem dacă are un pic de joc. Ne apropiem de final cu pași mărunți, am schimbat și cuțitele. Grupul mai trebuie să pun ulei în el.
Și cam o să băgăm uleiul în grup. Acesta este uleiul pe care îl bag, T90 F2 de transmisie, da? Și bușonul de umplere cu ulei este lângă freză, da?